După fuziune, foarte multe situații au apărut în care oamenii au dat țepe. Știi că metoda asta e foarte încercată acum, nu știu, de la fuziune, pentru că uite, ca de exemplu, noi jucăm. Un.ro într-o ediție specială. A, vă rog frumos, uitați-vă foarte bine cu cine vorbiți pe Samp, cu cine discutați și gândiți-vă că Swift al vostru nu vă dă țepe, fraților, nu vă dă țepe. Înainte de a trece să vorbim despre ceea ce am vrut să vorbesc cu voi astăzi, vreau neapărat să vă uitați acum la screenshot-urile pe care o să vi le pun pe ecran. Vreau să vă uitați la fiecare în parte, puneți și voi o mică pauză și vă uitați la domnul ăsta, Cox20, la jucătorul cu numele Cox20. Vreau să vă uitați pe ecran la aceste screenshot-uri și după revenim și o să o să discutăm un pic. Înainte de a vă pune screenshot-urile cu ce a discutat domnul Cox20 pe joc, care se dădea drept Swift și voia să facă rost de bani, vă pun conversația cu un abonat care m-a întrebat de ce dau țepe pe joc și de ce fac chestii de genul, când eu nici măcar nu eram pe contul ăla și a trebuit să-l rămuresc că nu eu sunt pe contul ăla. Așa că hai să vedem toate dovezile. Vă rog frumos, analizați-le cu răbdare. Acum că v-ați analizat acele dovezi, sunt alături pe clip astăzi cu un abonat foarte mișto și foarte vechi, anume BGD oficial. Salutare, BGD! Salut, salut, te pup, Swift! Sau te pup pe voi, pe toți abonații lui Swift! Sau pe numele tău, Bogdan, adică te pup și pe tine, nu? Păi, na, ce să facem acum? Așa! Nu atât! Bă, mi-ai, Bogdane, cât timp eram pe pauză, mi-ai spus ceva legat de acest jucător, Cox20, ia zine și nouă. Da, domnul Cox e destul de renumit, el are mai multe conturi, el mai are un cont, dacă nu mă înșel, nu vreau să vorbesc pro sabotaj, mai are un cont Tina, un cont Matrix, adică el are mai multe conturi de pe care face asta, ca de exemplu de pe Matrix îți va da SMS cu dăm 10K și te postezi pe YouTube sau lucruri de genul. Adică el e o persoană pe care jucătorii care stau pe la poker 100% o cunosc, pentru că e un genul de jucător care stă și cerșește pe acolo bani sau se dă drept alte persoane și așa mai departe. Adică pentru noi jucătorii care mai stăm mai multe ori, n-ar trebui să fie greu să ne dăm seama de el, dar pentru cineva care nu stă pe acolo sau așa, ar putea să pice în plasa lui. Pentru că el asta face foarte des, adică nu ești primul care îmi spune lucrul ăsta. Fraților, ideea este în felul următor. Vreau să clarificăm chestia asta încă o dată, cât se poate de clar. Și sper să o clarificăm o dată pentru totdeauna. Știu că am mai spus-o și în trecut, dar am crezut că s-au oprit chestiile astea cu țepele, cum mă dau drept X și fac rost de bani. Singurul meu cont pe care intru pe Samp și mă joc este contul Steve Brother HD. Atât. Niciun alt cont nu mi-aparține, niciun alt ID de Facebook, Instagram, Discord sau orice altă rețea de socializare nu mi-aparține decât cele pe care voi le vedeți în descrierea oricărui videoclip. Altele nu mi-aparțin. Bine, acolo cred că nu mi-am trecut Facebook-ul meu personal, pe care oricum vreau să îl țin personal, dar că acolo e Facebook-ul de YouTube. Am și un Facebook personal, dar ăla nu vreau să-l trec acolo, pentru că este exclusiv pentru familie, persoane apropiate și așa mai departe. Dar oricare dintre ID-urile din descriere, eu le folosesc pentru a comunica cu voi. Orice alt ID eu nu-l folosesc pentru a comunica cu voi și nu mi-aparține. Încă o dată țineți minte chestia asta. Iar pe joc, când eu intru și filmez pe conturile voastre, ați văzut, mai filmez de pe conturile abonaților, eu niciodată n-am să vă cer bani, niciodată n-am să vă cer orice pe joc, iar în momentul în care, v-am zis și vouă de atâtea ori, în momentul în care cineva spune salutare Swift aici pe cont, pe cetul facțiunii sau așa mai departe, v-am spus, chiar dacă sunt eu și chiar eu sunt pe cont și filmez, nu mă credeți, niciodată nu mă credeți, asumați-vă că nu sunt eu ăla niciodată. Adică, dacă vedeți pe joc că scrie cineva salut Swift pe sunt Swift pe cont, ziceți salut sau alte chestii de genul, vă duceți frumos pe Instagram,
la mine, Swifty Gaming Ro, sau pe Facebook. Și în momentul ăla îmi scrie: Swift, ești tu pe contul X? Am observat că ați învățat chestia asta și de foarte multe ori îmi scrieți chestia asta: Swift, ești pe contul X? Chiar și când mai intru eu pe cont și filmez eu adevăratul și vă zic salut, chiar primesc mesaje după clip: Swift, ai fost tu pe contul ăla? Swift, ai fost tu pe contul ăla? Ceea ce mă bucură foarte mult că ați învățat ceea ce v-am spus și chiar puneți în practică ceea ce v-am spus. Așa că scrieți-mi că vă răspund foarte rapid: da, bă, sunt eu pe contul ăla, decât să existe neplăceri. Bun, acum că am stabilit chestia asta, ați văzut și voi tipul ăla încerca acolo să facă rost de bani, că stiu pe Discord cu Kelton și că nu știu ce. Da, tipul ăsta am înțeles, face țepe, nu știu ce, încearcă să dea țepe, așa mai departe. Dar... Da, te... dar uite... Zi. Scuze că te întrerup, să știi că metoda asta e foarte încercată acum, nu știu, de la fuziune, pentru că uite, ca de exemplu noi jucători de pe RPG a trebuit să ne schimbăm numele. Și mulți jucători și-au făcut conturi, ca de exemplu cu nume asemănătoare pe care le aveam noi și așa mai departe. Cum chiar eu personal am picat într-o plasă de genul cu liderul meu de pe RPG2, de la SFP, de Uzi. După fuziune îți dai seama că n-a rămas cu RPG2 în nume la lider. Și a schimbat și a pus Uzi, punct, nu mai știu cum exact, nu știu, nu mi-aduc aminte exact numele asta, pe care ăsta e liderul SFPD. Da. Iar un jucător a văzut lucrul ăsta și a făcut un cont pentru că el acum a trecut înapoi la Uzi. Eu n-am văzut schimbarea asta între numele lui. Iar un jucător și-a făcut cont în timpul ăla, mi-a cerut niște bani. Eu fiind destul de pe bun prieten cu Uzi, n-am stat să mai verific. I-am văzut numele, nu m-am gândit că ar putea. Ai înțeles ce zic? Da. Nu m-am gândit că ar fi altcineva, n-am mai stat să verific. M-am dus direct la bancă și am dat transfer suma respectivă. Bine, mulțumesc lui Dumnezeu că nu a fost una prea mare. Și după aia m-am gândit, păi stai puțin, că totuși Uzi, de ce ar avea Uzi nevoie? Că Uzi stă destul de bine pe cash, adică e unul dintre jucători care chiar dețin destul de mulți bănișori. Și atunci am realizat că de fapt nu-i, cum se cheamă, nu era Uzi, i-am dat tag pe Discord și mi-a zis că nu era el. Dar da, am văzut și nu-i primul, mai sunt, uite, mai a fost cineva cu numele lui Narcis, tot așa, care a zis că e Narcis, dar bine, acolo chiar n-ai cum, că Narcis chiar are destul de mulți bani, e cunoscut și nouă. Nu s-ar, n-aș face așa ceva. Și mai vedeți că era unul prin SFSI acum, dar îmi scapă numele, Swift, îl chema, da, Swift și atât. Da, e după Swift în SFP, în, pardon, în LVSI sau în SFSI. Nu, în fine, pe undeva care tipul este străin și la fel mi-a dat mesaj un abonat foarte vechi în care am încredere maximă că bă, ăsta se dă dreptine și zice că filmezi, zice că nu știu ce. Mai e ăsta unul în SFPD și mai este încă unul, dar îmi scapă acum numele, Mihăiță ceva, cu Mihai Brother HD, care și-a pus la nume Brother HD și mi-a zis: bă, Swift, te respect, îmi place contentul tău și mi-am pus Brother HD, sper să nu te deranjeze. Bă, nu mă deranjează cât timp nu te dai drept mine. Așa că v-am zis, singurul cont al meu este Swift Brother HD, ăsta din National Guard Rank 5 este singurul, altul nu există, prieteni. Așa că vă rog frumos, nu mai cădeți în plase de genul și în chestii de genul, pentru că zău dacă îmi dați mesaj și... dacă îmi dați mesaj și îmi spuneți: bă, Swift, mi-ai dat așa, n-am ce să vă fac, sincer. Bine, au mai fost chestii în trecut, dar asta v-am povestit pe alt clip, în care la promovări trimiteați bani în altă parte și ăla vă dădea țeapă și îmi dădeați mie mesaj după: bă, Swift, am vorbit cu tine pe contul, nu mai știu ce cont îmi ziceați voi, de Facebook, și când facem promovarea că ți-am trimis banii Paysafe. Și o ceva gen: bă, stai puțin, ce promovare, ce bani Paysafe? S-a întâmplat chestia asta de multe ori în trecut. Relativ de multe ori, că nu m-aș fi aștepta să întâmple de atâtea ori. Și era ceva gen: bă, stai puțin, ce bani, ce promovare, ce Paysafe, ce vin am eu că trimis în alte parte. Așa că este atât de simplu să vă uitați în descrierea oricărui videoclip să vedeți ID-urile mele, încât n-aveți idee, fraților. În descrierea oricărui clip vă uitați și alea sunt ID-urile mele. Te rog, BGD, ce părere ai de toate chestiile astea? Băi, ce pot să zic? Adică mi se pare un lucru foarte prostesc, foarte imatur. Hai după primul mine. Rând. Nu știu, jucătorii ar trebui să aibă mare atenție și să n-aibă încredere în tot ce le spune un stânga, stânga, hai la plaja să fiu, plaja să fiu. Hai. Pentru că acum dacă vine cineva pe joc și spune sunt X, Y, bine, inclusiv eu vorbesc, care și eu am picat într-o capcană de genul, e cam ironic, dar... nu știu, ar trebui verificat de două ori înainte să faci un lucru, iar până la urmă ar trebui să-și asumi. În momentul în care ai făcut lucrul ăsta, să-ți asumi. Acum îți dai seama, e super nasol din partea, cum se cheamă, din perspectiva ta, pentru că tu n-ai avut nicio vină, ai picat la mijloc și na, te trage lumea la răspundere acum, că na. Și gândiți-vă că da. Astea sunt niște chestii, niște chestii, pe FB, frate, unde apar la pe clip, filmez acum, frate, pe Facebook sau Instagram, așa, nu că ai zis că îmi dă să filmez pe contul lui și că-ți dau parola, și acolo cred că scrie parola pe SMS, ești nebun.
cred că asta mai era ceva, să-i dai la parolă pe clip. Să rămână mult, tu ești mașină cu Luci, nu? Am filmat după contul lui clipul trecut. Fraților, de ce am venit până aici? Pentru că am vrut să... Știți că tot timpul vara, în iulie, mergem într-un loc, întotdeauna, în fiecare an, pe fiecare clip. Mergem la prima mea casă de pe Samp, anume asta, pe care am cumpărat-o de la Hani Balbin. Am cumpărat, țin minte și acum, am dat 70K pe ea în 2016, deci acum 7 ani. Am dat pe ea 70K. Asta este prima mea casă de pe Samp. Prima mea casă de pe Samp. Să-ți spun ironia sorții? Ia zi. Chiar 3 case mai sus e prima mea casă de pe Samp. Da? Da, chiar ironia sorții. Băi, frate, și când parcam aici clubul, mașina aia club și parcam... Respect, rider, respect, salutare, busu, neața, filmăm. Mulțumesc foarte mult de susținere, băi, prieteni, să cei mai tari ca de obicei, dar oricum știți chestia asta. Dacă se schimbă ceva între timp, vă anunț eu. O zi productivă, Swift, aștept episodul nou cu răbdare, chiar acum filmez o zi frumoasă. Deci n-aveți idee cât de mult apreciez mesajele de genul să ai o zi frumoasă și toate cele bune. Adică apreciez mult mai mult chestia asta decât filmezi punct. Pentru că mi-arată că-ți pasă și de mine, de persoana mea, numai de filmat ca să fie un clip acum, știi? Și apreciez foarte mult, și cei mai tari, bă, vă ador, efectiv. Chiar râdeam la un moment dat. Mă duceam la cantină la facultate, uneori, că eu nu am mâncat o singură dată acolo, de două ori. Și lumea râde, bă, te duci singur la cantină, colegii mei se duse în altă parte. Și zic, bă, eu nu sunt singur niciodată, că sigur dau de cineva care mă cunoaște acolo de pe YouTube. Și da, ironia sorții a făcut chiar atunci, a luase masa cu un abonat la mine la facultate. Swift, tu ești? Zic, du-te, bă, da aici, bă, uite că am gura aurită, bă, și-am luat masa cu un abonat chiar de două ori. Te salut, Sebi, dacă ești aici. Da, te salut, Sebi, dacă ești aici cu mine, a fost o experiență super mișto. Un abonat mișto, bă, care făcea și el sală de ani de zile. Chiar am avut ce discuta cu omul. Te salut, Sebi, dacă te uiți la clipul ăsta. Așa, te rog. Na, acum mă gândesc, uite, mulți băieți mai căzdeau în capcana veche, mai era înainte, iară, cu keylogurile din modpack-uri. Sau, ca de exemplu, am văzut, uite, acum, ca de exemplu, sunt remake-uri la modpack-uri foarte populare de pe YouTube. Ca, de exemplu, un modpack de la tine, da? Tu dacă aveai un modpack Swift. Da, mă, da, și bag în el. Se face cineva remake cu un keylogger în el, ai înțeles? Apropo, eu niciodată... La remake-uri la modpack-uri vechi, tot așa, da, populare, da. La care nu există link. Apropo, băieți, la mine nu o să vedeți coduri în modpack, adică cred că am trecut de chestia asta. Nu mi s-a întâmplat până acum să înșele cineva faptul că eu am pus într-un clip, într-un modpack, coduri. Nu s-a întâmplat chestia asta până acum. Dacă duce pe careva că a pus chestia asta, să știți de pe acum că nu am pus niciun modpack coduri. E modpack-ul care... pe care îl descărcați voi de pe YouTube și are sute de mii de descărcări, sute, exagerez, cred că 100 de mii, este pe care mă joc și eu acum, adică eu pun exact cu ceea ce mă joc eu, ce folosesc eu, folosiți și voi. În fine, Bogdan, ne apropiem cu pași repezi de finalul acestui clip. Concluzia, fraților, este că după fuziune foarte multe situații au apărut în care oamenii au dat țepe, în principiu din cauza schimbării de nume, pentru că ați poți să te dai drept altcineva, așa că fiți foarte atenți cu cine vorbiți, nu doare mâna să dați un /ID și persoana respectivă să vedeți cu cine vorbiți exact, sau ID Swift să vedeți că este unul singur, fiți foarte atenți la ceea ce se întâmplă pe aici pe joc și cu cine vorbiți și de pe ce conturi vorbiți mai ales și nu picați în plase de țepe. Aici, cel puțin după fuziune, și fraților, stați departe de țepe, de afaceri cu bani, de vânzări, avere și alte asemenea, pentru că întotdeauna hoțul va fi prins și minciunea are picioare scurte. Și vă rog frumos, cei care faceți chestia asta și aveți impresia că puteți face bani și să obțineți foloase pe jocul ăsta dându-vă drept altcineva sau făcând țepe de genul, sincer, nu vreau să jignesc pe nimeni, însă sunteți niște oameni josnici dacă faceți chestia asta aici. Fă, frate, prin puterile tale, dar fără să te dai drept altcineva, că asta n-am înțeles-o niciodată. Nu sunt eu capabil de ceva, mă dau drept altcineva, folosesc imaginea cuiva ca să obțin eu niște foloase. Asta mi se pare o chestie de foarte, foarte prost gust și fără cel mai mic bun simț. Mie nu cred că interesează pe foarte multă lume care face asta bunul simț, dar ca idee nu e frumos, așa că comportați-vă ca atare. Bogdan, dacă vrei să adaugi ceva? Părerea mea e că e un lucru, e o lipsă de caracter la mijloc, părerea mea, în toată chestia asta. Adică sunt niște persoane fără caracter, niște persoane care vor totul rapid, fără să muncească pentru lucrul respectiv, iar cu toții știm ce se întâmplă când primești ceva rapid. La fel de rapid te va și pleca de la tine, adică nu ai cum să te bucuri de ceva ce l-ai făcut deodată. Și părerea mea. Iar acum, pentru abonați, verificați de două ori înainte să faceți un lucru. Cum nu aveți încredere la
nu știu, să vă dați ca de exemplu banii aiurea la cineva sau telefonul în viața reală sau orice, așa aveți, nu aveți încredere nici pe joc să dați lucruri la cineva care spune că da, sunt eu X sau Y. Așa, fraților, că noi v-am lămurit astăzi și până data viitoare! Stay safe! Bye!